Albați cum am fost. Și aici? A, bă, da. Stai că mă duc tot cu ăla. Acum e clasă, aia. Răbdare, încă nu am pus. Тротуаре? Егор? Когда упустили сертификат, моя проблема для школы. Егор, да. Когда это очень правильно, сертификат, видишь? Ай, бага. Asta fix, da? Băi, nu prea prindă mâini, dar ce să fac? Că mă țin mai de... Și am. Maria, uite. Uite ce face mama, da? Uite un pic la mama. Două. Îl pui numai așa pe chiloțel, da? Da? Cumva să scoți alea două, îți pui ăsta așa simplu, da? Ți-am pus secundă pe zană, la noastră. Marie. Doamne, ce comică, ce comică. Ai... Che io lo capisco. Ah, ce l'ho io? Non ci posso. Ma tu scendi un po' di posso dare questo tipo Maria? Anche ci trova che questo tipo non scherzo. Cos'è che da fuga? Questo. Io è già. Maria lascia poco. Vai. Dove poco ne ho un'altra. Che suo, Надо аккуратно, надо. А, наверное, прямо
piciorul sper, fată. Ce să-mi îmbrac? Încet. Încet. Hai. Hai. Hai, fată, că târziu. N-am timp. Vezi că e pierdut. Hai. Hai, dă-te jos din calci, din tuga. Uite că capa e foarte. Dacă tu dați cap. Asta se joacă așa după ce de bine. Da, nu e bună Bă, da, afară Cristina, să fii capa, fată. Ce-ți fac și eu? Evident, cu acela personaj principal, Frank Roberts. Oamenii de la ABC au invitat material după repet, iar 4 episoade pentru genul de comedie slapstick indian, în care gagurile fizice erau mai multe decât toate. Era nevoie de un plan mai mare ca să vezi cât de implicat este politicul estadounidense. E drept că trecerea de la televizor la cinema sau de la ceva vreme. Police Squad a fost deschizată în 1982 și în multe de ani, filmul de lungmetraj a fost lansat abia în a doua zi a lunii decembrie a anului 1988. Atât pe micul ecran cât și pe marele ecran, polițistul Zebin a fost jucat de Leslie Nielsen, atât de bine jucat încât astăzi, la mai bine de 40 de ani de la serialul TV, actorului Nielsen a poate dezvățui eticheta Robert. În filmul nostru de an a fost distribuită și cultura Presley, fosta soția regelui rock and roll Elvis, dar Nielsen a furat ecranul doar pentru el. America's toughest cop is founding a new feature-selling Robert. The Police Squad is back. Continuarea filmului lansată în 1988 era firească după ce încasarii la cel de peste 150 de milioane de dolari și costurile de producție au fost în 1991 a fost continuare, Naked Gun and a Half, tot cu foarte multe bine, dar și cu Clinton pe care a mutat să
să-l menționez ca distribut și película lansată în 1988. Postului sportiv nu se întâmplase încă povestea cu moartea fetei și sacrificiul acesteia, povestea despre care nu știu cum a toate că s-a păstrat arată de la primului film, Necădeană, a costat undeva la 23 de milioane de dolari și a adus aproape 200 de milioane de dolari. Oamenii care doreau să revadă cât de tare își dă din nou cu stângul în dreptul Frank Drebin au dat în ovală în sările de cinema, chiar dacă filmul nu a fost lăudat de critici, așa cum a fost lăudată producția din 1948. Mai rău de o continuare. Căciulați, ai gândit la asta. Hai să vedem acum. Sigur că da. În 1993 apare Naked Gun 33 and a Third, cu din nou Priscilla Presley, cu din nou O.J. Simpson și evident cu din nou Leslie Nielsen. Doar că ce am zis foarte mult cu n-am mers să vine și a treia. Filmele de mult au crescut la 30 de milioane de dolari, dar încasările au scăzut sub cele ale primului film, cel din 1988. Tocmai de aceea s-a decis pensionarea polițistului Frank Drebin. Mă rog, în film Drebin chiar se întoarce de la pensie pentru o misiune. Se prea poate să știi că seriei Naked Gun i s-a adăugat un nou film chiar în acest an, unul în care personajul Frank Drebin este înlocuit de Frank Drebin Jr., adică fiul. Privirea lui William Neeson a fost firească, fiind cunoscută seria de filme de acțiune Taken, în care a jucat și pentru care a fost foarte apreciat. Nu am ajuns la noul Naked Gun, era prea vară când a apărut, dar am văzut de foarte multe ori cele trei filme cu Leslie Nielsen, cele lansate între 1988 și 1994, pentru că mi-au plăcut despre bune. DGFM, ca să știi de la Cetin Rașid. Make a sound, the way I'm low, gotta keep it down. The way the ground goes to the now. Give me some love, now. Wanna ride and see. Vezi căciulița și că-i târziu. Ia, nu stai cum s-a făcut. Nu tu. Mai și ce poate să fiu? Nu să vin coace. Închid. Dar nu canta. N-am aflat. Era pe ce să dormi. Da, asta. Hai. Ты знал, где спят студентство, вот и холодильник. Дяка. Я не что. Hai că-ți mai spate pe tine. Acum. Hai că ce nu. Nici spate, că n-am. Stai. Hai că să ne-a spus Maria.